Bucuroși de musafirii vă sărăbeni? Bucuroși. Aici ai fratele, da? Uite-vă picioare. A dumneavoastră? A dumitare. Iar ăștia sunt frații lui. Vlas. Cine ați venit? Par mai rusofoni. Am reușit să prezentăm la Abel Caspariușa și primarul de la Pânțărești. Tu crezi că la fiermă la tine acolo vreau scoți? Domnul primar de la Uituz s-a dat lovit, rușinos. Da, pe cont, dar promis și spui și facem legătura, mă duc acolo, vin încoace, acolo la Consiliu, toată lumea, la unison, da, de acolo și acum. Poate dacă era de la Maghiorul? Păi da, am aflat care e șofer la acolo. Dumnealor sunt puțin cu disputa între catolici și ortodoși, ca și cum n-am fi români cu toți, da? La noi nu este. Și noi avem catolici, dar nu e niciun. Dar suntem români cu toți. Da. Da. Putem începe? Da. Sper că sunt în asentimentul dumneavoastră să urăm bun venit oaspeților de astăzi și să sperăm într-o colaborare apropiată în viitor. Bine ați venit la noi! Trecem la... Am o rugăminte numai. Eu m-am o trupă în oraș care trebuie să plec la mănăstiri cu ei. Îi lăs în grija dumneavoastră aici și când se termină ce aveți cu dâns și ei vă să mă spune ca să vreau să iau să-i conduc din nou oraș. Foarte bine. Mai greu, da? Foarte bine, sigur. Vă doresc toate cele bune, oameni buni, și să știți că Parlamentul ieri a aprobat sau a fost de acord cu unirea țării cu Basarabia. Este un lucru extraordinar. Nu s-a mai întâmplat, adică practic niciodată până acum, și este dătător de speranță pentru dânsii care doresc, și vreau să vă spun că ei sunt din partea de nord a Basarabiei, de acolo unde mă trag și eu, de altfel, vă prezint, băi Acuș, de fapt, cel care este venit cu dânsii, care a organizat această echipă de nou primari să vină în Baci cu ocazia aniversării centenarului la Onești, este cel care a deschis drumul, a fost primul care a făcut declarația simbolică de unire cu țara, este primarul din Comuna Parcova, este și el, o să meargă aștept la mănăstire, că este împrățit cu mănăstirea. Și după dânsul s-au luat și alții, de exemplu, și primarul, fratele dumneavoastră de astăzi, de acum încolo, și el a semnat această declarație de unire. Și urmează mai mult și mai mult și mai mult. Deja s-a ajuns la 140 de localități din Basarabia care au semnat declarația simbolică de unire. 140 din câte? Din aproape 900, 890 ceva. Și urmează. Mai ales că Strășeniu, capitala de raion, alaltă ieri, împreună cu oneștenii noștri, au semnat și ei o declarație de unire acolo. Raionul, care mai e raion, măi? Încă mai sunt două raioane care i-au semnat declarația. Ialoveniu? Și în fine, dar mai ține important. Dar să știți că bulgările de zăpadă se rostogărește în Basarabia. Și ar să facă mare. Toate cele bune, străiți și sănătoși. Vă doresc toate cele bune. Doriți să... Da, da, plăcere. Vă rog. Deci, în primul rând, bună ziua tuturor. Stimați domn primar, stimați domn consilier. Cum spune Alicia Noroacu, după cum a prezentat domnul Constantin Bin din Basarabia, sunt primar al localității Scăieni, Raionul Dundușani, situată la nordul țării noastre. Zic că, pe scurtă caracterizare, avem o localitate, avem la evidență 2000 de locuitori. Ramă principală de activitate la noi e agricultura. Zic că localitatea este înregistrată, avem școală gimnazială, avem grădiniță de copii, adică este, dacă luăm după caracteristicile medie, e o localitate medie. Am candidat sunt la primul mandat de primar, am candidat în 2015, mandat finalizat în 2019. Dependența cum o să fie situația, nu cunosc, dar sper că o să fie tot normal și o să candidez și mai departe, fiindcă sunt patriot de felul meu și țin mult la localitate în care m-am născut, sunt de bașnă în localitate în care sunt primar și vreau să fac lucruri cât mai frumos pentru localitate. La dumneavoastră am venit la invitația domnului Constantin, fiindcă
Sunt în suflet, mă suport, ne tragem de la deputat, suntem români, de acela avem același sânge și consider că unirea, care sper că o să aibă loc, este o prioritate foarte mare pentru noi toți. Cam asta, nu știu, am și o emoție. Colegii, consilieri sau... Domnii colegi sunt și primari în localități. Fiindcă noi n-am reușit să venim mai mulți în... Să ne mobilizăm numai persoane. Am avut numai două expoziții. Și anumit vreo șase primari. Șapte. Numele lui de la Ioana Domnușeni, noi suntem de la Ioana Iedineț. Iedineț. Numele lui primar la localitate. Da, și așa de studiu. Nu mai avem câte două mandate de primar. Am pune și un exemplu Lucașan. Adevăruți. Sunteți mai vechi. Da, noi mai trecuți. Bău. Aveți mai multe experiențe. Mai experimentați. Da. Înseamnă că știți pulsul mai bine a populației, nu? Da, cunoștem, da. Da, vă mulțumim că v-ați gândit să ne faceți o vizită, să ne împărtășiți din ceea ce faceți dumneavoastră și să sperăm că ne vom revedea și în viitor. Cu permisiunea noastră, o să, înainte de a începe discuția pe punctele de astăzi, supun la vot procesul verbal din ședința trecută. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri nu sunt. Deci votați în unanimitate. Trecem la discuții. Primul punct pe ordinea de zi este proiectul de hotărâre privind înscrierea în domeniul privat al comunei a suprafeței de teren de 979 metri pătrați situat în satul Rădeana, proiect inițiat de primarul comunei. La punctul 2, proiect de hotărâre privind aprobarea listei investițiilor prioritare care se vor realiza prin proiectul finanțat de OIM pentru OAT Ștefan cel Mare, respectiv realizarea rețelei de colectare și evacuare a apei uzate, proiect inițiat de primarul comunei. La punctul 3, proiect privind reorganizarea serviciului voluntar pentru situații de urgență. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind acordarea unor facilități personalului voluntar încadrat în serviciul voluntar pentru situații de urgență. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea consumului maxim lunar de carburanți pentru autoturismele aflate în dotarea primăriei Comunei Ștefan cel Mare și a serviciilor publice din cadrul de subordinea Consiliului Local. Trecem la primul punct. Dau cuvântul domnului primar. De acolo, domnul președinte, vă rog frumos, mai citiți odată ultimul punct, citiți maxim, sau s-o trecura cuvântul greșit. Deci proiect de hotărâre privind aprobarea consumului maxim lunar de carburanți. Deci mai mult de atât nu se poate. Da. Cine este pentru? Putea fi și eu. Cine este? Aprobarea consumului carburant. Da, discutăm atunci. Fără maxim. Da. Supun la vot. Cine este pentru ordinea de zi de astăzi? Mulțumesc, împotriva, abțineri nu sunt. Vă rog, domnul primar. Domnilor consilieri, după cum bine știți, anul trecut, acum vreo 5-6 luni, știți că am discutat despre acordarea unui teren familiei Patalu Chirales de la Rădeana. Cum îl cheamă? Cum îi spune după bărbatul? Bărbatul e din Vieșoara. Are o casă lângă tine. Chifani, da. Deci o familie cu doi copii care au fost alungată de părinți. Și am acordat terenul lângă, la Rădeana, lângă ferma lui domnul Zlot. Da. Ei, acum ca să punem, să punem în valoare ceea ce am hotărât, am făcut un plan de amplasament, am măsurat suprafața respectivă, trebuie să o trecem în domeniul privat ca să putem să vindem acel teren familiei respective. Suprafața este de 979 de metri pătrați, dar nu-i oferim toată suprafața. Deci mai rămâne, noi o înscriem în domeniul privat al comunului toată suprafața și măsurăm efectiv
Ce am măsurat pentru ei, vreo 663 sau 666 de metri pătrați. Ca să le putem face altele, să-și tragă și ei lumină, să-și scoată autorizații de construcții. Poate face una, eventual. Alături? Da. Jumătate alături. 500. Or mai fi și alt. Noi vorbim acum, deci noi vorbim acum, nu aprobăm vânzarea terenului. Noi vorbim de trecerea în domeniu privat a suprafeții totale. Deci asta este discuția pentru asta. Da. Dacă aveți observații la punctul 1. Dacă nu, supun la vot. Cine este pentru? Abținere împotrivă? Mulțumesc. Trecem la punctul 2. Punctul 2. Cu aprobarea listei investițiilor prioritare ce se vor realiza prin proiectul finanțat prin POIM pentru Oatea Ștefan cel Mare, respectiv realizarea rețelei de colectare și evacuare a apelor uzate. La fel, după cum știți, tot am discutat de investiția care o să facă CRAB-ul, Compania Regională de Apă Bacău, pentru programul de dezvoltare 2014-2020, prin programul ăsta POIM, program european, program operațional de infrastructură mare, așa se numește, sunt prinse cele trei sate, Bogdana, Ștefan cel Mare și Negoiești, sate care deja sunt, serviciul de apă este administrat de Compania Regională de Apă Bacău. Pentru a-și realiza cele propuse, CRAB-ul are nevoie de toate OAT-urile care fac parte din CRAB și unii să facă aceste investiții, au nevoie de hotărâri de Consiliul Local pentru aprobarea acelor investiții. Deci vorbim de canalizare în satele Bogdana, Ștefan cel Mare și Negoiești. Nu ne interesează pe noi niciun fel de... Nu ne antrenează într-o vreo cheltuială. Deci totul este cheltuială la CRAB-ul. Și chiar dacă... Nu este... E posibil să le punem la dispoziție extrasele de carte funciare, intabulările, pentru terenul unde o să vină amplasată stația de epurare și străzile unde, pe unde o să fie conducta de canalizare. E foarte bine că s-a dat drumul la proiectul respectiv, fiindcă de mult așteptam lucrul ăsta și speram undeva anul ăsta să înceapă lucrările. Se poate, dar Dumnezeu să înceapă la anul și să putem realiza. Dar 2021 și aia. Dacă îmi permite. Programul e până în 2020. Da. Singura problemă la stradă o să fie la Grăbăban. Mă gândesc acolo să... La Bostan, dar problema o să fie, nu? Nu. Da. Nu o să fie niciun fel. Ce să fie la... Stația de epurare o să fie pe slază aici la Pârâul Bogdan. De la noi cum? Se pompează cu stații de pompare. Dar și noi avem la Vieșoara, avem stații de pompare. Oricum acolo e parte diferență. O să fie pompi de capacitate mai mare. Da, altcineva? Mai aveți alte observații? Supunem la vot. Cine este pentru? Abțineri împotrivă? Nu sunt. Mulțumesc. Trecem la următorul punct. Proiect de hotărâre privind organizarea serviciului voluntar. Reorganizarea serviciului voluntar pentru situații de urgență. Documentul ăsta se face anual. Da, și am inițiat acest proiect de hotărâre deoarece au mai plecat din acei voluntari care făceau parte din serviciul voluntar pentru situații de urgență. Practic se actualizează componenta. Serviciul este format din 38 de persoane, din care unul este șef, respectiv domnul Porcoș. Și ceilalți sunt compartiment pentru prevenire, formația specializată de intervenții. Aceste două compartimente sunt în sarcina șefului de serviciu. 6 specialiști pentru prevenire, 12 pentru echipa pentru stingerea incendiilor, 5 pentru echipa cercetare de blocare-salvare, 5 pentru echipa salvare și prim ajutor, 7 echipa înștiințare și alarmare. Deci total 38. Cine sunt? Specialiști, da. Puteți da nume.
Tutire. Exact. Numai ca specialist, nu. Cu clopoței nu interesa. În câte văd aici... Șef serviciu, Porcuș Ionuț. Șef compartiment prevenirii, Irimia Doru. Specialist prevenirii instituții publice, Matei Ilie. Specialist prevenirii, Voida și Ciprian. Specialist prevenirii, Penzeș Viorel Ionel. Specialist prevenirii, Crainic Ion Tomiță. Specialist prevenirii, Ciubotaru Constantin. Specialist prevenirii, Matei Vasile. Asta este la echipa la compartimentul de prevenire. La echipa specializată, la echipa specializată pentru intervenții în caz de incendiu, Rău Nicolae Sorin, Dumbrăveanu Valentin, Jipa Daniel, Boșcor Petre, Ignat Marinel, Tulpan Neculai, Ciubotaru Nicolae, Botezatul Robert Dorin, Andronic Daniel, Alexandru, Moraru Florin, Voicu Valentin, Ciubotaru Marius Bogdan. Echipa de cercetare de blocare și salvare, Pravă Zoru, Moraru Petre Vasile, Danilă Ileană, Crăciun Ion, Ionuț, Vlaicu Ștefan, Cercel Florin Adrian, Adruc Sorica, Andronic Lazar, Borcea Cristinel, Neacșu Vasile. Echipe specializate în domeniul instalare alarmare, Borcea Mihaila, Grejdeanu Gheorghe, Postolac Ionuț, Catană Cornel, Moraru Emil, Nedelea Vasile și Stoica Sorin. Da. Discuție. Dacă nu aveți, o să spun eu câteva cuvinte. Vă rog, Mico, întreba, cred că vrea și el să fie acolo. Nu mă pricep la stingere. Dar nu, dacă stăteai la Bogdana, chiar că te puneam și pe tine. Nu, mersi. Așa vine. Eu n-am voie, că am neamuri, pompieri. E incompatibil, da? De regulă, aceste... compartimente. În aceste compartimente se introduc cei care au specializări. Aproape. Nu mai știu exact dacă și în momentul de față se ISU-Bacău organizează cursul de atestare pentru ei. Cei care sunt la compartimentul de prevenire, obligator ar trebui să aibă o atestare pe situații de urgență. Nu cunosc aici situația exactă, pentru că n-am avut când să, și cum să mă documentez, dar structura organizatorică este cea potrivit legii. Adică unul încadrat de primărie, șeful de serviciu. Și ceilalți cu o activitate voluntară. Din păcate, dar se practică peste tot, la echipa de alarmare se trec clopotare. Pentru că în sate nu sunt sisteme de alarmare electronică și așa mai departe. Și atunci singurul care poate să alarmeze este clopotarul. Așa se, în afară de telefoane care se folosesc pentru anunțarea personalului de intervenție. Și ar trebui trecut, că am văzut, m-am uitat peste organizare, ar trebui trecut și cel de la Rădeana. Pentru că în Butinaș sunt doi, în Rădeana nu este niciunul. Ar trebui introdus unul și în satul Rădeana, pentru... Și la lista asta mai au amins niște profesioniști în comună care n-au fost, care alții poate nici nu știe să înfileteze un furtun. Da, nu mers la instruiri. pentru intervenție... Nu sunt răutăcios, dar așa e. Un pic. Când l-am avut, așa e. Și-o merg la Târgu Ocna la concurs. O fost odată. Și ăla era țap îndibiat. Ei, mai erau și alții bieți pe acolo, nu numai eu. Eu i-am sponsorizat atunci. Susanu. Dar e specialist de Gabi. Nu se compară cu Dan și cu Ribădăuă. Eu nu fac paralel. Dar și ăsta e specialist. Suntem pe lângă subiect. Suntem pe lângă subiect. Dacă aveți alte, vă rog, dacă aveți alte observații pertinente, strig legate de subiect. În privința, dacă îmi dați voie, în privința la doi pompieri care îi cunosc din comuna Ștefan cel Mare, din Bogdana, sunt amândoi și amândoi au lucrat, sunt chiar buni. Și într-adevăr au fost intervenții când a fost chemat. Au fost la concursuri. Exact. Fraților.
Iar nu că e nevastă mea, în privința la asistentă, bănuiesc, mi se pare ceva normal să fie de aici din pământ. Da, e obligatoriu să fie. Nu știu dacă... Nu, dar eu am presinut acum. Deci eu zic că ce-a făcut domnul primarul, a ales o listă, da, ce aveți dumneavoastră cu... Nu, dar am reținut propunerea făcută de... De la da, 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 și o să căutăm la ultima echipă aici cu înștiințarea alarmare să facem o corecție. Și pot să o spun de pe acum. Păi să votăm amendament. Da, în loc la... Deci Nedelea Vasile e la Gutinaș. Îl scoatem pe Nedelea Vasile de la Gutinaș. Pentru că sunt doi acolo. Că-s doi la Gutinaș. Așa, și îl punem pe Moraru Gheorghe. Ghiț. Da, da, da. Clopotarul de la Radeanu. Da. Da, e foarte bună, e foarte bună observație, că fiind și clopotar, apropo de alarmare. Da, bă, doamne, vreau de ceva. Încă se practică, deci se practică semnal. Semnalul ăsta de alarmare, dar nu știu toată lumea. Dar nu, scrie, îi scrie. Nu, la Bogdana cine trage clopul? Reu. La Bogdana Buț. La Bogdana Sus, nu, sus, la Bogdana. Suceveanu. Suceveanu. Buț. Suceveanu Ion. Buțu, nu? Buțu, da. Ioan. Da. E chiar acolo stă. Și aici mi-aș permite să mai fac o rectificare. Da, n-ar fi rău. Să-l scoatem pe Moraru Emil. Că-s doi. E și Catană Cornel și Moraru Emil. La Ștefan cel Mare. Și în locul lui Emil. Așa? Să-l punem pe Suceveanu Ioan. Suceveanu Ioan, da. La Bogdana, da. La Bogdana. Da, da. Și în felul ăsta acoperim toate zonile, nu? Da. La Vieșoara cine? Păi uite că la Vieșoara n-aveam. A, ba da! Îl avem pe Grășdeanu. Care Grășdeanu? La Corgi. Prefera mai bine de pus Clopotarul. Ești cine e văzut? Cine e Clopotarul? Da. Nu, cine e? Grășdeanu... Are 60... Da. Schimbăm și la Vișoara, Grășdeanu Ludic, Grășdeanu Gheorghe. Așa. Cum îi spun eu? Lazar. Iordache. Lazar Iordache. Lazar Iordache. Nu, e bine așa. E bine. Și dacă se mai apare vreo schimbare, mai avem unde. Că la Ștefan cel Mare aveam trei. Aveam Catană, aveam Pimoraru și aveam și pe Mihaiel la Boșcor, care ia trage clopul. Păi ea e bun. Da, iar rămâne. La Borcea. Borcea. Da. Vedem dacă mai apare ceva în locul lui Catană. Și o să vă aducem la cunoștință dacă mai facem vreo schimbare. La Corbu e clopul. La Corbu. Poate punem la Corbu, nu? Nu e. Să fie amândouă bisericul. Așa, apropo de, dacă îmi permiteți, să de pușele pădure și nu-i zbărbăban, n-avem, da, când o la foc Vișoara, știți ce-a fost când aveți dumneavoastră, toată echipa din primărie, Crisul. Da, un sat mai retras cu câteva case, așa, dar oricum e. Asta oricum este o anexă. Noi votăm astăzi ideea. E bine să fie în Nevoiești, cum e postulat, e aproape de biserică. Ba da, așa? Acolo e bun, da. dar la noi n-a tot. Cine trage propriul acolo? Acum. E Țuclu. Nu. Cine acum? Nu, e... Țuac. Nu. Vasile. Vasile. Vasile, până ajunge de zonă acolo, vin pompieri. Mai sunt și alte observații? O întrebare. Sistemul, ca și funcționalitate și personal, se reactualizează anual? Anual, da. Sau de câte ori este nevoie? Deci anual sau de câte ori este nevoie în cursul anului? Da, mulțumesc. Supunem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc. Abțineri împotrivă nu sunt. Trecem la următorul punct.
Proiect de hotărâri privind acordarea facilităților, unor facilități personalului voluntar încadrat în serviciu pentru situații de urgență. De regulă, oamenii trebuie să o interesați, pentru că nimeni nu vine chiar de dragul de a veni. Voluntar, voluntar. Mie, eu m-am uitat un pic prin documente și mi se pare cam slăbuță cu interesarea, ca să fie ca asta ca idee personală. Am mai lucrat în acest sistem, de-aia vă spun că îl cunosc mai bine. Părerea mea era că nu se scufundă lumea dacă le scutim de impozitul pe locuință sau pe terenul intravilan. Cam așa se face. Pentru 20 de lei, în momentul când ai foc, nu vine la tată, să fim foarte sinceri. Bă, nu sunt acasă, spune că nu sunt acasă, ai nevoie de el. Incendiu de pădure sau în zonă, la noi. Ai nevoie de o mobilizare masivă de oameni. În prima fază vin oamenii ăștia până când ajung și ulterior, după ce ajung serviciile specializate. Dar ai nevoie de oameni și pentru asta, ca să-ți facă treabă, trebuie să fii cointeresați. Stimulați. Da. Nu știu dacă primăria are posibilitatea asta, nu are. Din discuțiile pe care le-am avut cu doamna secretar, unii au domiciliu, dar nu sunt proprietari de casă. Stau cu părinții, cu socrii și așa mai departe. Și atunci este mai greu de acordat asemenea facilități, dar, în sfârșit, poate ne gândim. Vă gândiți și noi asta, așteptăm propuneri. Chiar să omul să fie interesat. Eu cred că cel mai bine să fie scutit de gunoi. Nu m-au respectiv. Da, în sfârșit. Vă spun eu cum am ajuns și după aia comentați dumneavoastră cum am ajuns la concluzia asta să fie scutit de taxa PSI și taxa de pază. Păi noi adăugăm ceva, că avem și pe Sorin să-l susțin eu aici. Nu, Sorin, lui nu i-aș acorda nici facilitatea asta. Hai să, dacă am trecut cu vederea multe lucruri, putem trece. Hai să vedem experiența anilor anterior. Am avut situații când am alarmat la incendiu, când am participat la incendiu și sunt 37 de persoane cu plus șeful de serviciu. Ce sumă se câți au venit, sincer? Păi, nu prea au venit. Păi, și acum, ca să nu facem diferențierea asta, băi, eu știu pe ăla că au venit an de an sau la fiecare intervenție și pe ăla scutesc, pe ăla nu scutesc. Nu. Deci, per total, ca un quantum total așa, este suficient. PSI-ul, nu? Așa, PSI-ul și taxa de pază. La ce sumă se mai asta? Păi dai 25 de lei baza și 7 lei 50 PSI-ul. 30. Da, 32. Mi-ar mai lua în plus la altul, ce să le... Da, de ce să le... Să le mai dai. Da. Ca să mai scutim și din importul pe clădiri, mi se pare mult. Dacă permite, acum, la urmă, asta o faci din plăcere, din obligație, pentru că nu, dar de ce? Domnule, de ce rădeți? Ba nu, e comuna ta. În final, Vă spun din proprie experiență, că am lucrat 5 ani exact ce vă ziceați. Dar totuși, nu. De milioane mai faci mult jumătate. Iertați-mă, cu inima pentru comună mai era, trece totul prin stomac. La ce mai este? Dar Dropiel așa i-a responsabilitate. Când a luat... Când a fost incendiu... Când a fost incendiu la Vieșoara, câtă lume a ieșit din Bogdana, toți? Păi... Deci acolo te-a crezut pe tine, că cum să te că... Da, doar pe alte din incendiu vin și oamenii care nu se fac parte din cu... Bineînțeles. Da. Da. Decizia va aparține. A fost doar o idee. Deci asta a fost gândirea mea când am inițiat acest proiect de hotărâri și a fost și an de an. Da. Da. Să nu învățăm la prea multe scutiri, că după aia se ceașă triei. Da, pe viitor, dacă o să vedem că, într-adevăr, participă cu toți ăștia înscriși aici pe listă, atunci ne plătim și la... Nu, domnul primar, vreau să spun și eu. Noi, indiferent cât am vrea și am simpatiza pe anumite persoane din specialiști, n-am putea să ne abatim pentru că cutuma, și sunt și ce știu eu, și la alte comuni,
tot pe sistemul ăsta, pază și PSI. Și PSI. Noi, dacă am vrea aici consilieri, poate veni Curtea de Conturi și ne impute. Am aprobat scutirea și de impozit pe clădiri sau pe clădiri, de regulă, nu și pe teren. N-are cum să... Clădirea. Nu, e o chestiune legală. Dar, doamna juristă, legea spune cumva acolo... Nu spune la ce. De ce taxe să-i scutești. Nu face specific. De regulă, majoritatea primarilor asta au pus, au prins. Taxa PSI și taxa... Exact. Nu ne putem noi abate să mai dăm surplus. Pentru că 100 de milioane... Ieșirea la un incendiu este îndatorire cetățenească, care nu trebuie prea mult. Se grevează foarte mult. Deci s-a dovedit cu diverse ocazii plus de asta, că oamenii au ieșit la stingerea unui incendiu fără să fie prea mult mobilizați. Că auzi că arde o casă, arde un graj, iese lumea vrând nevrând, fie că face parte din serviciul ăsta de specialitate fie sau nu. Face el iese. Așa că noi facem treaba asta pentru... strict nucleul ăsta de situație de urgență de acest lucru. Dar nu trebuie, spun, băi, te duci să stie să care apă, că te plătesc eu. Doamne, cred că țineți minte. Când eram mai tine... Iertați-mă, dar sunteți în eroare. Vă spun, am fost și de o parte, am fost și pe intervenție și din lucrat. Dar de regulă, de regulă, foarte mulți ies de gură cască. Cei care, într-adevăr, fac treabă, sunt... sunt cei care sunt angajați sau echipele astea voluntare. Știți ce se întâmplă, domnul Leonar, că ați făcut parte din serviciul ăsta. Rolul echipii de intervenție a voluntarilor este până la venirea pompierilor. Când au venit pompierii, pompierii au preluat cazul. Da. Nu mai este atât, că mai trage de o scândură. Dar pompierii... În momentul când a ajuns echipajul de la ISU, dispozitivul este preluat cu tot cu personal. Deci aia nu pleacă și stă și se uită. Acționează și intervin pompierii. Dar da. Să ne aducem aminte, când eram mai tineri, când ardea o casă la țară, eu n-am văzut mașină de pompieri. Și nu era nici serviciu voluntar pentru situații de urgență. Ieșau oamenii din sat. Ieșau oamenii din sat. Cu cădările, cu apă. Da, da, acum ce să mai spună inutil acolo la... Suntem rămâni. Dincolo de toate discuțiile astea, facilitatea respectivă vine în sprijinul participărilor la instruiri. Că se fac instruiri din cursul anului și dacă nu sunt oarecum stimulați, nu iese. Și odată stimulați și odată instruiți, până la venirea pompierilor, ei știu ce au de făcut. Se organizează, își fac echipă, își fac, știi? Aici, tot, aici constă lucrul respectiv, știi? Da. Discutăm asta... până dimineață. Nu înțeleg. Supunem la vot. Cine este pentru? Mulțumesc. Abțineri, împotrivă, nu sunt. Trecem la următorul punct. Numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea consumului maxim lunar de carburanți pentru autoturisme aflate în dotarea primăriei și a serviciilor din subordinea Consiliului Local. Vă rog. Mi-e cam rușine să vă spun, dar dintr-o eroare, necunoașterea legii, noi am mers cu un consum de 75 de litri pe mașină. Asta a fost în 2010, ordonanță dată de Boc, o hotărâre de guvern dată de Boc, atunci când s-au tăiat salariile cu reducerea consumului. Noi până atunci aveam stabilit, tot prin hotărâre de Consiliul Local, un 250 de litri de mașină, așa? Și după aia ne-am rezumat la 75 de litri, ce spunea hotărârea de guvern Boc. Și am depistat că avem posibilitatea, prin hotărâre de Consiliul Local, să stabilim, într-adevăr, un consum adevărat la o mașină. Cu 75 de litri nu puteai să-ți faci activitate. Cu o mașină de pe 1 până pe 30-31 ale lor, nu puteai să... Făceai un drum din București, unul de Iași, gata, să ducea cota de... Da, domn primar, legea spune așa, 7,5 litri pe kilometru. Aplici câți kilometri la sută, domnul... Aplici... Așa spune legea, când faci de cont. Când faci de cont. Păi, eu dacă rămâneam fără carburant la mașina primăriei și mă duceam cu mașina mea, îmi făceam ordine de deplasare și atunci, pe ordine de deplasare, îmi treceam numărul de kilometri mulțit cu 7,5%. Deci, putea mașina să consumi 5 litri, de contam 7,5. Putea să consumi 10 litri, de contam 7,5. Dar acum este vorba de consumul asigurat de primărie.
ceea ce spui cu 7,5% de kilometri, mergeam cu mașina mea, proprietate. Dacă se ducea alt coleg din primărie cu mașina lui proprietate, îi făceam o referată, îi aprobam referatul ca să se deplaseze cu mașina lui. Sau un contract de comandat, așa spune legea. Îi faci contract, primăria cu... Dar asta e o chestie ocazionale. Nu să faci contract de comandat. Nu faci niciun contract. Nu. Citești, uite, doamna jurist. Nu, poate legea. Nu. Eu fac delegat. Și acum noi ne-am gândit... Tine una, aici e altă. La Duster. Că are un consum mai mic față de Logan. Loganul e cel cu benzină și Cielo. La Duster 200 de litri. La Logan 250 și la Cielo 250. În momentul când o să vină mașina care e Dockerul și o dăm la poliția locală, atunci o să intervină și un consum de 50-60 de litri la situații de urgență. O să o dăm la situații de urgență. Îi punem două pompa și generatorul pe mașină și să poate interveni când este nevoie și unde este nevoie. Da, dacă aveți observație, vă rog. De exemplu, noi la Ocol, la unde lucrez. Ai mașină, mai mașină, nu contează, mai avem 100 de litri de benzină pe mesi. Voi sunteți regia autonomă, nu sunteți... Nu, apropo de consum, oricum poate consum mai mult, sau mai... Deci, 75 era puțin, aici vreau să ajung. Dacă vrea șeful, ți aprobă, dacă nu? Ba da, nu s-a aprobă. Nu, dacă vrea șeful. Vrea. Nu, domnul primar, aș ruga pe doamna Adina să dea curs unii legi care este stipulat expres, o auzim. Ordonanța 80 pe 2000. Ordonanța 2015. Da, nu, normal. Păi nu, normal că nu. Articolul 1, aliniatul 1 și aliniatul 5 din ordonanța guvernului 80 pe 2001 privind stabilirea unor normative de cheltuie pentru autoritățile administrației publice și instituții publice modificate și completate ulterior. Vă dau și citire la articolul 1, aliniatul 5, unitățile administrativ-teritoriale stabilesc normativele proprii de cheltuieli de natura celor care fac obiectul prezentei ordonanțe prin hotărârea Consiliului Local, respectiv hotărârea Consiliului Județean. Aia e pentru Consiliul Județean. Nu, și cu hotărârea Consiliului Local, respectiv Consiliul Județean, pentru mașinile de notare Consiliului Județean. Nu dă Consiliul Județean hotărârii de... Deci, modificarea ordonanței 80 din 2001, la acest articol a avut loc în 2015. Bun, mai departe, citesc. Da, mai citesc, deci, ordonanța 80, că restul nu ne interesează. Doar articolul ăsta care face strict... Păi și de ce 250 de litri poate să fie 500, în funcție necesarul... Dacă primarul se duce la București din 2-2 zile, pe luna respectivă, e posibilitatea de a face chestia elaltă cu decontul. Da, păi pe decontul care merge, da. Nu. Deci dacă într-o lună depășesc 200 de litri, la DASA, mai am o săptămână și am depășit cota. Mă duc cu mașina mea, sau mă duc cu Duster-ul, să zic, mă duc cu Duster-ul, consumul mai puțin, și îndrept mașina mea. Păi nu ca să... Nu, dar nu poți să tot mașina primăriei să iei. Nu pot. Atunci mă duc cu mașina mea. Mă duc cu mașina mea și decontez aia 7,5%. Dacă nu mutăm rezervorul de la deci, cielul... Condițiile astea se poate depăși cota. Dar pe foaia de parcurs, pe foaia de transport, a mașinii nu poți să depășești... Acum, cât consumăm noi cu loghe sau ce e ăsta? Pe lună, ai făcut un calcul? Dar ce păi cât au... Dar eu am fost dimensionat. Păi bine, nu calculăm așa în funcție de necesități. Dar nu trebuia să ies din 75 de comunități. Nu trebuia să ies din 75. De asta m-am gândit la 200. Da. Pe acolo se duce. Dar nu putem vorbi de necesități. Necesități sunt în permanență. Și anul trecut, dacă stăm să ne gândim câte drumuri s-au făcut la Iași, depășea necesități de Iuslavă. Vă mai spun o chestie. Consumul ăsta de 200 nu poate să fie același și la altă comună. Sigur că da. Sau om fiecare lună. Poate eu am investiții care aparțin și de București, și de Iași,
și trebuie să fac drumul și altul nu are. Sau invers, ăla are și nu am eu. Am o întrebare, domn președinte. Ție, Romică, ți-ar conveni cu mașina ta personală? Nu că viceprimar, primar să consum de la tine din buzunar? Nu, nu cred că mi se normal. Nu știu, știu. Păi numai câte proiecte să facă, câte du-te Iași, du-te, poate s-o duci la Iași de 3-4 ori pe lună. Dar până am luat de asta, nu știu. Eu și cu ea cum veni să pun. Cu ce până am luat de asta? 3 ori într-o săptămână. Chiar asta vorbeam cu Cătălin, botezatul. Păi nu m-a săturat, mi se mai normal. Nu mai zic, domn primar, nu mai spunem de piese, de alte, de alte... Da, da. Dacă ies cu totul altceva. Și bine, subiectul este foarte larg. Eu am întrebat așa. Trecem, dacă nu mai sunt probleme care sunt strict de ordine de zi, supun la vot. Cine este pentru? Abțineri împotrivă, mulțumesc. S-au epuizat toate cele 5 puncte din ordine de zi de astăzi. Trecem la diverse, dacă sunt probleme. Aveți alte chestiuni de discutat? Dacă permiteți. Vă rog. Ajutorul social și mai bă cum alea câte părăuri, când trebuie să făchească zăpadă. Și cam nașta. Avem planul atât de măsuri, planul de activități cu ei. Nu, scurt, mai mult. Și eu bănuiesc că sunt toate satele. Dacă vreți să fiți corecți, în primul rând, cu dumneavoastră. Așa. Înainte de a da zăpada asta, ultima zăpadă, cum arăta zona drumului național? Eu n-am zis că sunt cu noi, dar totuși... Chiar mă uitam, nu era o hârtie. Totuși e bun din... Treceți granița și vedeți. Nu, dar e bun din trec... Acolo e ca oală, duce hârtiile acolo. Dar pe noi nu interesează hârtiile. Interesează decolmatarea șanțului. Hârtia nu oprește apă. O să facem... Și n-ați văzut cei de la 416 și cu buldo decolmatau șanțului, puneau un cup... Să decolmatăm până la... Nu la Moldova, până la ruși. Cu cât avem noi la 46? Haide, da. Păi da, bine, Cătălin, nu ținem la... Băi, n-am niciun pic de experiență asupra... Nu, nu ce n-am zis că n-am reșit, dar e bun că... Încă totdeauna ai avut o părere proastă, nu te supăra. Dar n-am înțeles, bă, dar îți ia apărarea la cei la 46 în încerc? Dacă nu îți ia apărarea, dar știi cum a fost aici și știi cum s-a lucrat cu 46. Nu-i lucrează mai de bine? Nu-i lucrează mai de bine. Se lucrează. În primul rând să ne cantonăm pe poarta de intrare a comunei la gara, acolo că parcă e după război. Iar trebuie și anul ăsta să facem curat. Dar după cum știți, nu... Da, gara e teritoriul gării. Păi e gării, dar ei ai văzut, nu interesează. Da, deja depășim puțin limitele discuțiilor. Dacă vreți să discutați și dar vorbiți pe rând, da. Eu declar ședința închisă. Dacă dumneavoastră mai aveți alte probleme între dumneavoastră... Eu am terminat. Vă mulțumesc. Poftiți.